Nu cred că poți să mergi pe stradă 10 minute și să nu vezi un astfel de model. Până și geamurile se aud foarte, foarte subtil, foarte bine în mașina asta. Deci orice ți-ai cumpăra, ai o mașină hibridă, numai că nivelul de hibridizare e mai mare sau mai mic. Acum, dacă vrei să mergi sportiv, nu prea ți-ai găsi mașina pentru asta. La un moment dat, în România, Tucsonul era cel mai bine vândut model de import. Să spunem că vrei să-ți iei o mașină în anul 2024 și să spunem că vrei să fie un SUV, nu prea mare, nu prea mic, un SUV compact. Cel mai popular tip de model vândut în Europa în ultimii ani. Și vrei să fie și o mașină cu garanție, vrei să fie și o mașină fiabilă, eventual una hibridă, dar nu mild hybrid, cum știm cu toții că se fac mai mult așa la mișto, ci vrei să fie una hibridă adevărată. Ce-ți cumperi? Păi, cu siguranță nu duci lipsă de oferte, dar dacă e să ne uităm pe vânzări, există un model extrem de popular în România și în Europa. Și acel model e chiar aici în spatele meu. Astăzi o să vorbim despre noul Hyundai Tucson Facelift. Ce este Hyundai Tucson? Păi v-am mai explicat aici pe canal, acum nu foarte mult timp apropo, pentru că am pus mâna foarte târziu pe Hyundai Tucson, pe originalul generației a 4-a. Este un SUV compact al sudcoreenilor care a luat piața cu asalt printr-o mare surprindere. De ce? Pentru că a devenit bestseller în 2024, la mai puțin de 2 ani după ce a fost lansat. A reușit să detroneze nume cu adevărat desăvârșite din segment, cum ar fi Tiguan, cum ar fi Qashqai, cum ar fi până la un punct și T-Roc, dar T-Roc e mai mult subcompact, da? Deci a reușit ceva ce alții s-au chinuit mult mai mult timp să realizeze. Și a făcut-o într-o manieră foarte interesantă. Anul acesta, chiar depinde când o să public eu clipul, dar probabil o să public în iulie. În iunie, fabrica din Europa, celor de la Hyundai, unde se face Tucsonul, a anunțat că s-au depășit 2 milioane de modele produse și probabil s-a depășit deja și borna de 2 milioane de unități vândute în Europa. Și da, poți să vezi Tucsonul, mai ales generația aceasta, poți să-l vezi oriunde pe stradă, inclusiv în România. Cel puțin aici în București, nu cred că poți să mergi pe stradă 10 minute și să nu vezi un astfel de model. Deci popularitatea lui este absolută. Prima versiune, cea pre-facelift, a fost incredibil de iubită de proprietari. Eu am recomandat multor oameni să-și cumpere vărul. Am un văr care m-a întrebat, bă, ce SUV să-mi cumpăr. I-am recomandat Tucsonul, deși nu avusesem experiență cu el, dar am încredere în sursele mele și recunosc un produs bun atunci când îl văd, iar astăzi vom diseca versiunea facelift, care vine cu câteva modificări interesante. Pe partea de exterior o să vedeți că nu sunt foarte multe, deși ia uitați ce bine arată cu pozițiile puse și cu pachetul ăsta N-Line. La interior sunt foarte multe modificări și pe partea de motorizări avem foarte multe modificări, așa că haideți să începem. Așadar, ce vedeți aici lângă mine este faceliftul lui Hyundai Tucson, lansat târziu anul trecut, în noiembrie 2023, iată că a ajuns în sfârșit și pe mâinile mele și trebuie să recunosc ceva ce am mai făcut de-a lungul timpului. Foarte multe modele moderne, în momentul în care le văd pentru prima oară, mi se par un pic ciudățele ca design și trebuie să recunosc că aceeași impresie am avut-o și despre Tucson. Bă, dar a ajuns să-mi placă cumva. Inițial, când am văzut grila asta frontală și aceste LED-uri uriașe, am zis, băi, ce este struțocămila asta? Nu se poate să arunce designul pe geam, bla bla bla. Nu mă înțelegeți greșit, și generația trecută îmi place foarte mult. Dar inițial am fost foarte reticent. Cred că facelift-ul a îmbunătățit și mai mult lucrurile, dar țineți cont că ce vedeți aici este un facelift cu pachetul N-Line, adică un pachet care face mașina mai agresivă. Așa cum BMW are litera M pentru modelele sale sportive, așa are și Hyundai litera N. Și N-Line este un pachet mai agresiv de design. Ce înseamnă asta? Înseamnă că toate elementele pe care o să le vedeți pe mașină, toate elementele decorative sunt în negru, înseamnă că avem o bară cu un profil mai agresiv aici în zona de jos, așa cum puteți observa, da, avem aceste elemente puse așa, multe unghiuri, foarte angular tot designul de aici. Da, arată bine și ca să-ți dai seama cel mai simplu ce model este facelift și ce model este pre-facelift, pe lângă faptul că grila are un detaliu diferit, deci mesh-ul e un pic diferit, avem mai puține LED-uri în partea din față, acum avem 4 LED-uri, le vedeți aprinse pe stânga și pe dreapta, în loc de 5 câte erau înainte. În continuare, farurile sunt aici, în partea de jos, separat. Astea sunt luminile de rulare pe timp de zi și mașina arată bine.
poți să recunoști că e un model N-Line și după siglele N-Line de pe mașină. Avem și un gri foarte interesant pe acest model. E foarte aproape de Nardo Grey, ca să vă dau așa un punct de referință. Arată foarte, foarte bine. Și îmi place faptul că pe modelul acesta nu avem bandourile acestea de protecție din jurul aripilor în negrul acela destul de anost, da? Plasticul ăla foarte, foarte banal. Aici avem toate elementele în culoarea caroseriei și asta, sincer, o scoate puțin în evidență pe stradă. Tot pentru că avem pachetul N-Line, avem sigla aceea acolo pe aripa față, vă spuneam de toate ornamentele negre. Avem și jante cu design specific, observați că pe mijlocul lor nu avem sigla Hyundai, ci avem sigla N. Jante pe 19 care sunt îmbrăcate în anvelope Michelin. Nu sunt anvelope de performanță Michelin, sunt Michelin Primacy 4, așa cum puteți vedea, adică anvelope de eficiență, pentru că mașina asta este hibridă. Nu e rău deloc. Mașina asta depășește un pic pe 4,5 metri bariera segmentului compact, să spunem, dar e acolo, are un 4,54, nu e foarte mare și pare mult mai impunătoare și mai mare în poze decât în realitate. În realitate, să știți că nu mai rămâne foarte mare diferență între Tucson și Kona. Kona crescând foarte mult în dimensiune. Ajungem și în zona din spate unde nu s-au schimbat foarte multe lucruri. Bine, nici în față nu s-a schimbat foarte mult, dar în spate parcă diferențele sunt și mai mici. În continuare avem aceste lumini sub formă de gheare, aș zice eu. Bara din spate, iarăși, parte din pachetul N-Line și e destul de agresivă cu acest difuzor în partea centrală și avem țevi reale de evacuare. Ceea ce îmi place foarte mult. E ceva ce mulți clienți își doresc. Ștergătorul de pe lunetă nu e lipsă, este doar ascuns, ceea ce bineînțeles va fi spre extazul unora, da? Puteți observa că am șters o luneta mai devreme, coboară de aici așa până aici. Foarte fain și tot așa, pentru că avem pachetul N-Line, avem acest eleron în partea de sus, un pic mai lung decât pe modelul standard, cu aceste nervuri pentru downforce. Interesant detaliu. Știu că pe mulți vă va interesa și portbagajul, care, conform celor de la Hyundai, are 616 litri. Eu n-am putut să măsor, dar da, pare destul de mare. 616 litri e foarte mult, apropo. Gândiți-vă că un Touareg, care e un SUV 2 segmente mai sus, are vreo 800 de litri și e cu totul altă ligă, da? Dar 200 de litri diferență, să știți că nu e foarte mult, având în vedere cât de diferite sunt mașinile. De aici poți să pliezi scaunele spate, care, apropo, au spătar ajustabil, o să vă arăt când mă urc în mașină. Da? Avem mânere pe ambele părți. În cazul acesta, dar nu pe toate mașinile, avem bancheta spate fracționabilă 40-20-40. Să știți că pe alte versiuni o să ai 60-40 splitul. Aici avem puncte de ancorare, priză, bineînțeles de 12 V, maxim 180 de W. Și dedesubt, bine, și aici avem punct de ancorare și aici. Dedesubt avem și mai mult loc. Și eu cred că cei 616 litri despre care vorbește Hyundai includ și zona de dedesubt. Da, uitați că și acolo mai este ceva loc. Deci pentru mărunțișuri o să ai destul loc aici în portbagaj sub podea și pentru bagaje cred că va fi destul de ok. Hai să tragem și copertina, da? Să nu știe toată lumea ce bagaje ai tu în mașină noaptea în parcare, să nu tentăm hoții. Ne urcăm și în mașină. Țineți cont că mașina asta este un nivel de echipare de top. Deci este Luxury N-Line, deci avem toate opțiunile și este și cea mai scumpă. O să vorbim despre preț mai târziu. Avem inclusiv perdeluțe la geamurile din spate. Materiale de calitate foarte bună aici în partea de sus a ușii. Deci în partea intermediară la fel avem material textil plus piele. Da? Foarte, foarte ok. Scaune încălzite în spate. Ce mai pot să zic, dar buzunarele sunt destul de mici ca spații de stocare. Și așa arată scaunele în zona din spate. Vă spuneam că de aici poți să reglezi spătarul și poți să pliezi, bineînțeles, și scaunele. Ele nu culisează față-spate, dar poți să reglezi cât de înclinate pot fi ele pentru confort sau bagaje. Și cam așa arată spațiul pentru pasageri. Eu am un 84 și scaunul nu este reglat în poziția confortabilă la condus. Este dat puțin mai în spate pentru că mașina are funcție de comfort access și acum are, nu știu, undeva la 10 cm un pic mai în spate scaunul, dar în continuare am loc la picioare. Hai să vedem cum stă situația și la zona capului. În cap, fără probleme. Da, aici avem trapă
dar în cap. N-am niciun fel de problemă. Mi se pare super interesant, dar adevărul este că spătarul este dat la maxim pe spate. Ia să-l ridic un pic. Dacă stau așa, ating. Da? Aici ating în continuare, deci doar la poziția maxim pe spate nu ating și asta s-ar putea să nu fie neapărat cea mai confortabilă poziție pentru drumuri foarte lungi. Nu știu, urcați-vă și vedeți. Oricum, șezutul banchetei din spate e destul de lung, îmi place chestia asta și nu este foarte ridicat, deci poți să stai confortabil aici fără niciun fel de problemă. Mașina aceasta are și climatizare pe 3 zone, da? Cei din spate pot să regleze de aici temperatura pentru ei separat, dar nu toate mașinile au astfel de dotare. 2 porturi USB Type-C și aici butoanele clasice pentru ajustarea scaunului pasagerului, da? Atât pentru spătar cât și pentru șezut. Ceva ce a devenit aproape obișnuință pe modelele Hyundai Kia. Și marea modificare. Aici în zona din față avem un board complet, nouă consolă centrală complet, nouă panouri de uși subtil modificate, deci foarte multe modificări pe versiunea facelift și avem bineînțeles și această trapă uriașă care îmi place foarte mult. Hai să ne urcăm în față. Iată, ne ajung și în față, unde avem un panou de ușă subtil modificat. Aici avem butoanele pentru memoriile scaunelor, piele, material textil, piele, iarăși aici un piano black care nu se simtă foarte bine pe termen lung. Aici avem buzunarele față de la portiere, niște mărunțișuri aici. Ideea este că nu sunt foarte mari. Da? E o chestie pe care am văzut destul de uzual la mașinile asiatice și așa arată scaunele de pe modelul N-Line, adică avem această inscripție aici, o combinație de piele și alcantara pentru scaune plus cusături roșii. Arată foarte bine și sunt și super confortabile, chiar le-am testat, reglaj electric, înălțime, spate, cam tot ce trebuie, foarte ok. Hai să ne urcăm și la bord și da, avem planșă de bord complet nouă și aici avem câteva lucruri de discutat. O să pornesc mașina pentru că e foarte cald și vreau să mă răcoresc cât vă vorbesc despre ea. În primul rând, indiferent de nivelul de echipare pe care îl alegi, acum ai acest ecran. Mă rog, sunt 2 ecrane, unul mare curbat teoretic, 12,3 inch pe ambele părți și asta schimbă complet layout-ul bordului. O să pun o poză acum pe această filmare să vedeți cum arăta înainte, în caz că ați uitat. Ideea este că, dacă vă aduceți aminte review-ul precedent, vă spuneam că aveam impresia că stau pe bord atunci când eram volan la bordul celui vechi. Acum am impresia că stau ca într-o mașină normală, da? Am impresia că stau în spatele bordului și mă pot ghida mult mai ușor. Mi se pare că poziția este mai naturală tocmai pentru că s-a făcut această modificare. Înainte aveam și o continuare aici de pe bord, pe consola centrală, care a dispărut pentru că schimbătorul de viteză a fost mutat aici pe coloana de direcție. Este shift by wire acum și s-a eliberat foarte mult spațiu aici la mijloc. Da, avem aici spațiu de stocare, aici jos mai avem iarăși niște spațiu de stocare, cotiera iarăși este uriașă și avem și aici foarte mult spațiu de stocare, o plită de încărcare wireless, 2 suporturi de pahare și aici butoane pentru diferite funcții ale mașinii, de la moduri de condus Sport și Eco, atât avem pe versiunea aceasta, până la moduri de condus în off-road. Au butonul de auto hold, hill descent, butonul pentru camerele 360 de grade și asistentul la parcare. Dacă ți apăsă pe butonul ăsta se pornește asistentul la parcare și butonul pentru senzorii de parcare. Și aici avem panoul pentru sistemul de climatizare. Arată foarte bine și îmi place că are o mică animație când apeși pe buton. Foarte fain. Avem și scaune încălzite și scaune ventilate, tot ce ne trebuie și aici sunt scurtături cu butoane fizice pentru diferite funcții ale mașinii. Iarăși, bravo Hyundai că le-ai păstrat în viață. Cât despre acest ecran, l-am mai văzut și pe alte modele și Hyundai și Kia. Se mișcă foarte bine, niciun fel de lag, niciun fel de întârziere. Chiar nu am ce să îi reproșez. Avem Android Auto și Apple CarPlay fără fir, dar poți să-l conectezi și cu fir. Da, cu acest switch de aici, v-am mai arătat și pe alte modele, dacă îl dai în această poziție, ai doar încărcare prin cablu. Dacă îl dai în această poziție, poți să și te conectezi cu telefonul la sistemele mașinii. Foarte tare. Și aici avem, bineînțeles, un instrumentar de bord care are mai multe moduri de afișare a informației, undeva la 3x3, 9 combinații foarte interesante. Deci, poți să dai stilul instrumentelor în modul simplu, modern sau clasic. Hai să vedem. Simplu. Simplu arată așa, da? Modern arată așa și clasic arată așa. Apoi, stilul graficii poți să-l alegi să fie în funcție de modul de condus sau stilul A,
stilul B, stilul C. Și pentru fiecare din aceste stiluri poți să combini cu celelalte teme. Din punctul meu de vedere e un pic prea mult, dar da, te poți ajuta, te poți customiza ceea ce este afișat. Informațiile utile sunt afișate în continuare pe mijloc, niciun fel de plângere și aici ai un suport pentru, nu știu, poți să pui un telefon cu husă magnetică să fie ținut acolo. Da, volanul iarăși nu mai are H-ul clasic Hyundai aici, cele 4 puncte care în codul Morse reprezintă litera H. Și cam atât. Per total, am spus asta și unor prieteni pe care le-am arătat mașina și v-am spus și vouă pe live vineri, vineri, găsiți clipul pe canal, faptul că mi se pare interesant că în timp ce producătorii premium tot taie din costuri, fără să scadă și din prețuri, producătorii de volum, cum este Hyundai, de exemplu, sau Kia și așa mai departe, parcă cresc. Nu toți, la Volkswagen, de exemplu, n-am observat chestia asta, dar la Hyundai chiar am observat, oferă din ce în ce mai multă calitate, fără să crească prețurile. Ceea ce mi se pare interesant. Adică prețurile au crescut, dar mai mult în ritm cu inflația decât cu ceea ce primești pe mașină. O să vorbim imediat și despre prețul acestei mașini, dar da, până acum nu mă dezamăgește deloc Tucsonul. Până și geamurile se aud foarte, foarte subtil, foarte bine în mașina asta. Da, chiar mă gândeam că e foarte rafinată această mașină. Mi se pare... De la început vă zic că sunt foarte puține lucruri pe care poți să le critici la ea. Dacă e ceva ce poți să critici, ați auzit deja, e o sinfonie de bipăituri, de țipete, de tiu, tiu, piu, piu, tiu, tiu, toată ziua. V-am spus despre asta și la Kona. Dar am aflat ceva. Dacă vrei să dezactivezi bingănitul de la avertizarea de viteză, ți-ai apăsat pe butonul de mute. Și o să observi că ți apare aici. A fost selectată funcția de informații privind limita de viteză. Adică o să-ți arate în bord limita de viteză. Îți arată și indicatoarele, apropo, ceea ce mi se pare fain. De exemplu, cedează, stop și așa mai departe. Dar nu mai țipă, nu mai face niciun bip când depășești limita de viteză. Which is awesome! Bun, hai să vorbim despre ce motorizări ai la... Mamă, ce seria 5! Tuning! Hai să vorbim despre ce opțiuni de motorizări ai pe acest nou Tucson și practic ai la dispoziție un singur motor în mai multe derivări. Da, este vorba de motorul SmartStream de 1.6 benzină 4 cilindri turbo, care poate fi configurat cu 160 de cai mild hybrid pe 48 de volți cu manuală sau automată, poate fi full hybrid, cum este modelul aici de față, cu 215 cai, a pierdut un pic comparativ cu modelul vechi, sau poate fi plug-in hybrid cu 252 de cai. Și cam atât. Deci orice ți-ai cumpăra, ai o mașină hibridă, numai că nivelul de hibridizare e mai mare sau mai mic. Poți să-ți iei automată, poți să-ți iei manuală, poți să-ți iei tracțiune în față, poți să-ți iei tracțiune integrală. Deci poți să le combini în destul de multe feluri. Acum, modelul pe care îl conducem noi este hibridul, vă spuneam, nu plug-in, hibridul clasic. Eu l-am ales, inițial mi s-a oferit plug-inul, dar am zis că asta probabil va fi mai populară printre clienți și am vrut să o testez pe asta, pentru că plug-in-ul te obligă să încarci mașina zilnic și nu toți dintre noi avem cum, ori la birou, ori acasă. Și m-am gândit că o să mă fie o mașină super eficientă oricum. Interesant este faptul că au scăzut nivelul de putere. Înainte aveam 231 de cai pe versiunea asta, acum avem 215. Nu știu exact de ce au hotărât asta. Motorizarea practic este compusă din motorul termic care face 160 de cai, care este ajutat și de un motor electric încastrat în cutia de viteze cu 6 rapoarte și convertizor de cuplu. Motorul termic face 160 de cai, în timp ce motorul electric face încă 64-65 de căluți. În total te poți baza pe 215. Interesant este că în fișa tehnică mi se spune că avem 265 Nm cuplu, dar eu cred că sunt 350 combinat. Pentru că avem 265 Nm cuplu de la motorul termic și mai avem 264 de la motorul electric. Conform legislației din România se ia în calcul doar ce poate livra continuu motorul termic, deci 265 Nm, dar
Gândiți-vă, când vă puneți în mișcare, da? Aveți 264 de Nm disponibil de la motorul electric instantaneu. Mașina se simte super fâșneață de pe loc. Noi aici avem și versiunea 4x4 în nivel de echipare Luxury N-Line, cum vă spuneam, deci este scumpuță. Este cea mai scumpă versiune hibridă non-plug-in pe care poți să ți-o cumperi. Și pentru că este 4x4, pierde un pic la capitolul dinamică. În ce sens? În sensul în care versiunea cu tracțiune față, pe care poți să iei doar în nivel de echipare style, are 0-100 în 8,2 secunde, în timp ce aceasta are 8,5 secunde. Și da, e mai grea cu vreo 50 de kilograme comparativ cu versiunea cu tracțiune față, dar e vorba și de pierderi parazitice pe versiunea 4x4, da? Deci există niște diferențe și pe partea asta. Oricum, mașina se mișcă destul de vioi de pe loc. Viteza maximă este de 185 de km pe oră. Nu este foarte mult, dar cred că nici nu ai nevoie de mai mult. În România n-ai nevoie de mai mult de 140, da? Dacă vrei să mergi legal. Și personal mi se pare că se mișcă bine, vă spuneam. Cutia schimbă foarte bine. Trecerile de pe termic pe electric și invers, de pe electric pe termic, se fac foarte lean, foarte subtil. Nu simți când mașina trece de pe un tip de combustie, un tip de putere pe altul, da? Când trece de pe electricitate pe benzină și viceversa, totul este foarte lean și nu am de ce să mă plâng din punctul ăsta de vedere. Mai mult decât atât, cred că ceva ce trebuie menționat aici este faptul că avem o suspensie foarte confortabilă și foarte silențioasă. Avem un setup McPherson pe față și independent pe spate și absorbe imperfecțiunile din asfalt foarte ușor. Deși avem aici jante pe 19, cele mai mari pe care poți să ți le pui pe un Hyundai Tucson în acest moment, variază de la 17 la 19 dimensiunea, mi se pare incredibil de confortabil. Și nu avem suspensie pneumatică, nu avem amortizoare adaptive, pur și simplu e o suspensie făcută corect, silențioasă și confortabilă, așa cum ar trebui să fie. Acum, dacă vrei să mergi sportiv, nu prea ți-ai găsi mașina pentru asta. Nici versiunea plug-in hybrid de 252 de cai nu e o mașină sportivă. Poți să mergi repede, dar nu cred că poți să mergi cu adevărat sportiv. În viraje mașina se va înclina, nu foarte mult, dar se va înclina destul. Mi se pare interesant că pe mașina asta, vă spuneam, avem doar modul Eco și modul Sport. Eco, nu să avem un mod normal, cum era în trecut. Deci ori mergi în modul Eco, când pornești mașina și pleci de acasă, mergi în modul Eco, ori treci în modul Sport. În modul Sport, tot ce se schimbă este răspunsul pedalei de accelerație. Motorul termic va sta pornit constant și va fi turat un pic mai sus, va fi menținut în turații mai sus. Aportul motorului electric va fi mai mare la totalul de putere și uite un Lexus LBX și cam atât. O să ai servodirecția care este, bineînțeles, electrică, asistată electric. O să fie un pic mai grea, nu e ca și cum câștigi foarte mult feedback prin mișcarea asta pe care o fac toți producătorii care confundă greutatea unei servodirecții cu feedback. Nu. Subvirează un pic mașina, se înclină un pic, nu e foarte rău, dar nu cred că asta a fost ideea ei în momentul în care a fost creată. Ideea a fost să se creeze un crossover SUV compact, confortabil, spațios și chiar este spațios, mai ales în portbagaj, pentru oameni de familie. Nu știu câți și își vor cumpăra pachetul N-Line, care este doar unul de estetică. Personal mi se pare că o face mașina să arate foarte bine. Și chiar am văzut câțiva oameni care întorceau capul pe stradă. Probabil au observat că mașina asta are 8 LED-uri în față în loc de 10, nu știu sincer. Dar oricum și culoarea atrage foarte mult atenție și contrastul ăsta între negru și gri e foarte faină. Foarte bine izolată fonic, înainte să uit. Am fost ieri pe autostradă și mi s-a părut că la 130-140 era foarte liniște în mașină. Cred că au îmbunătățit acest aspect, deși nu s-a menționat specific în comunicatul de presă de lansare al acestei mașini, dar cred că s-a lucrat la partea asta pentru că e foarte liniște în această mașină și avem foarte multe dotări pe care pe unele mașini premium nu le-ai găsit, da? Bine, asta vine și cu un preț la schimb, dar înainte să vorbim despre prețuri și rivali, mai trebuie să vorbim despre consum, bineînțeles, pentru că vă va interesa chestia asta. Aici am avut o surpriză foarte interesantă. Acum, v-am spus, nu știu de ce au scăzut nivelul de putere al mașinii per total.
Bănuiala mea este că au făcut-o pentru a se încadra în viitoarele norme Euro 7. Emisiile acestei mașini sunt în acest moment la 149 de grame pe kilometru. 149 de grame de dioxid de carbon pe kilometru, ceea ce este bine, dar nu este wow. Este foarte bine pentru dimensiunile ei. Și mă așteptam ca prin scăderea de putere totală să avem și un consum mai bun decât înainte. Păi nu e chiar așa. Consumul mediu în oraș pe care l-am înregistrat eu cu mașina asta a fost de 8,5. Coincidență face că și pe autostradă la 130-140 am avut același consum. Pe DN acesta a scăzut în jur de 5,5, ceea ce mi se pare ok. Dar pe autostradă și în oraș consumul mi se pare un pic măricel. Un pic măricel. Acum vreau să-mi spuneți și voi în comentarii cum vi se pare și dacă v-ar face să renunțați la ideea achiziționării unei astfel de mașini consumul pe care l-am obținut eu. Trebuie să menționez și faptul că am avut trafic destul de greu. Deci media de viteză pentru acest consum pe care l-am obținut de 8,5 este de 17 km pe oră, ceea ce e puțin. Chiar și pentru București. În București, în mod normal, ai undeva la 20. Aveai odată 22, acum nu prea mai ai. Dar hai zice că dacă mi-ar fi crescut media de viteză, probabil aș fi ajuns la un 8, hai un 7,5. Dacă aveți Hyundai Tucson, generația anterioară, și sigur aveți că s-au vândut foarte multe, la un moment dat în România Tucsonul era cel mai bine vândut model de import. Deci dacă scoatem Dacia din ecuație, Tucsonul era cel mai bine vândut model. De asta nici nu am apucat să-l testez în versiunea pre-facelift decât la sfârșit de producție, pentru că nu puteau să-mi dea una, pentru că se vindeau toate. Deci dacă aveți unul, vreau să-mi spuneți hibrid, da? Full hybrid, nu mild hybrid, nu plug-in. Vreau să-mi spuneți ce consum aveți cu el, să comparăm cu generația nouă, să-mi spuneți în comentarii. Bineînțeles, și dacă aveți un Tucson, să-mi spuneți experiența voastră de până acum, cum a fost cu garanția. Apropo, mașina are garanție 5 ani fără limită de kilometri, ceea ce este mai rar întâlnit în industrie. Știu că sunt producători care dau 7 ani sau 10 ani, dar ai limită de kilometri acolo. Aici ai 5 ani fără limită de kilometri, ceea ce mi se pare iarăși wow. Și vreau să spuneți ce consumuri aveți, ce plângeri aveți și așa mai departe pe partea asta. Trebuie să vorbim și despre rivali foarte repede. Tot segmentul C de crossovere, de la, nu știu, Austral, CX-5, ca să luăm în ordine alfabetică, viitorul Bigster, Qashqai, Tiguan, foarte multe modele în acest segment. Toată lumea se bate aici. Putem să includem și modele electrice și așa mai departe. E o rivalitate crâncenă și o bătălie crâncenă în acest segment. Prețurile pentru Tucsonul facelift încep de la 27.000 de euro în versiune cu tracțiune față, echipare style, manuală cu 1.6 de cai mild hybrid. Nu e rău deloc. Nu e rău deloc, 27.000. Probabil veți mai putea primi și ceva bonusuri. Hyundai de obicei dă bonusuri. Veți mai putea primi și un discount pe Rabla. Nu știu, depinde dacă mai sunt fonduri. Am înțeles că nu prea mai sunt. Oricum ar fi, mi se pare la 27.000 o variantă ok. Dar nu veți primi ce vedeți aici. Veți primi scaune textile, veți primi acest ecran, ceea ce mi se pare foarte bine. Veți primi o cutie manuală, adică toată această zonă va arăta diferit. Și nu e rău deloc, repet, nu e rău deloc la 27.000 de euro. Versiunea pe care o vedeți aici e 44.000 de euro. Vă spuneam, luxury cu N-Line, hibridă, cu toate opțiunile posibile pe ea. Dar există și o versiune mai scumpă, respectiv versiunea plug-in hybrid luxury N-Line, care cu 252 de cai, care are un preț maxim de 47.000 de euro. Deci variază între 27.000 și 47.000 Tucsonul. Și știu că la 27.000 intră aproape în coliziune cu Dusterul, care este un segment mai jos, este subcompact și bineînțeles vine echipat full la 27.000, în timp ce Tucsonul este chel. Dar chiar și așa, cred că până la un punct sunt comparabile cele două mașini, dar nu mă lăsați să vorbesc singur aici. Spuneți-mi voi în comentarii cum vi se pare oferta celor de la Hyundai. Personal, mi se pare o mașină echilibrată, confortabilă, silențioasă și a dovedit fiabilitatea în timp și este super spațioasă. Tot ce ți-ai putea dori dacă ai o familie tânără, de exemplu, și ai nevoie de o mașină pe care să te poți baza. Cât ați cheltuit voi pe el? Aș vrea să știu în comentarii ce mașină ați alege din segmentul ăsta
și după ce criterii. Până data viitoare, bineînțeles, eu am fost Gabriel, voi v-ați uitat la Cuși despre mașini, nu uitați de like, share și subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!